foarte grele. It will come bad times, very hard times. Okay. Can you explain more? De ce? De ce? De ce? Pentru că sunt mulți păcătoși în lumea aceasta și este o luptă there are many people who organizată de o putere ocultă and this world is organized by a care este condusă de un grup conspirativ ruled by a conspirational group în afara that is outside of the country, în afara frontierelor noastre. Și această putere ocultă urmărește ca să infiltreze, să introducă în guverne oamenii lor, ca la un moment dat ei formează un guvern internațional, planetar la Washington și să conducă întreaga planetă. Okay, I think I know who is behind this. Cine stă în spatele acestui grup? Cine stă în spatele grupului? Păi nu se știe. Politicienii o numesc stat paralel. Parallel state. Această putere ocultă o numesc stat paralel. Chiar și președintele Americii Trump o pomenit de statul paralel. Mentioned about the parallel state. Așa. Ofițerul român care a scris despre această putere este de la Serviciul Român de Informații. Secret Romanian Services. Și el o denumește he calls it securitatea numărul 20. Security number 20. Care are putere să aresteze toată România, inclusiv pe el. It has the power to arrest the entire population of Romania, including him, because sunt niște metode prin care ei urmăresc lucrul ăsta. Prin globalizare. Este metoda globalizării, este metoda regionalizării și acum am să vorbesc ceva despre regionalizarea. I will tell you more about the process of dividing regions. La care se referă pentru țara noastră. That is for our country foreseen. Vor să facă un stat român independent în interiorul Carpaților. They want to form an independent state inside of the Carpathian Mountains. Și un stat român între Carpați și Dunăre. And another Romanian state that is located between Carpathians and Danube River. Și acest stat binațional între Dunăre this second state that is și Carpați, two nationals, primare să fie condus de aceștia care ne colonizează și ne pun la muncă. By those who make us as a colony and who put us to work. Prin metoda asta globalizării, process of globalization, caută să introducă o dezbinare în interiorul popoarelor, o dezbinare inside of the population, to divide în membrii familiei, between members of the families, to divide them. Care vor să distrugă istoria. They want to destroy the history. Să nu ne mai cunoaștem cine au fost strămoșii noștri. In order not to remember who were our ancestors. Și ce au făcut strămoșii noștri. Our ancestors do. Vor să ne supună. They want to obey us. Unii super industrializări. For a super dezvoltată. Highly developed. Irresponsabilă, and without any responsibility. Industrializare care distruge natura. That kind of industrialization destroys the nature. Și distrugând natura, and by destroying the nature, distruge religia, destroys the religion, și ne distruge și pe noi. It will destroy and also ne us. aduce la același numitor comun. To a common ground, a common level. Okay.
put your questions. Okay. Vă pune o întrebare. Da. Did he ever? Was he part of the Iron Guard? Ați făcut parte din cortina de fier? Poftim? Ați făcut parte din cortina de fier? Nu înțeleg cortina de fier. I do not understand what is Iron Guard. Nu înțeleg cortina de fier. Eu n-am fost membru de partid niciodată. I was never a member of a party, never. N-am fost comunist. I was not a communist. Și am muncit în mod cinstit și corect. Honestly and correctly. N-am făcut rău la nimeni. I have not hurt someone. Și acum la bătrânețe am o satisfacție că toți mă respectă ca un om cinstit și corect. Mi-am pierdut pe nevastă mea când aveam 60 de ani de căsătorie și 85 de ani de viață Okay. din cauza diabetului. Because of the diabetes. She died because of the diabetes. Diabetes is too much sugar in the blood. Oh, diabetes? Diabetes. Oh, okay. I'm sorry about that. Ne pare rău. Dumnezeu să o ierte. Da. Noi n-am avut copii, fiindcă atât doctorii din partea mea, cât și din partea ei, ne-au sfătuit să nu avem copii, pentru că nevastă mea se trăgea dintr-o familie diabetică. Bunicul său era diabetic, soacră mea diabetic la 87 de ani și la 30 de ani și nevastă mea a moștenit diabetul. And my wife inherited this diabetes from the family. Și nu m-am uitat la bani și toate economiile le-am făcut, care le aveam, le-am cheltuit ca să o mențin în viață, să respecte întocmai regimul alimentar pentru diabetes, care era destul de scump. That was very expensive. Okay. Has he ever met Horia Sima? L-ați cunoscut vreodată pe domnul Horia Sima? Pe Horia Sima nu l-am cunoscut. Garda de fier, mi-am adus aminte. Garda de fier este legionari, sunt legionari. Yeah. The legionnaires. Garda de fier, mi-am adus aminte. Horia Sima, de Codreanu. Yeah, Codreanu. Și Cornel Codreanu. N-am făcut parte din mișcarea legionară. Așa, nu l-am cunoscut pe Horia Sima, nici pe Codreanu, dar am simpatizat ideile lor, că au fost niște idei bune după mine. According to my opinion, there were good ideas. What ideas did he like? What were the ideas he agreed with? Care idee anume ați simpatizat de la Garda de Fier? Poftim? Care idei anume? Spune ce idei ați simpatizat? Ce am zis, ca idei așa? Da. Ce am simpatizat așa, ca noi românii să fim independenți în țara noastră, să ne conducem noi, să muncim cinstiți, să muncim cinstiți și să le putem impune în istoria popoarelor moderne. In the history of modern populations. Okay. Rău să nu faci la nimeni. Ca dovadă, is bad to do bad things to people. As a proof, I can say armata română niciodată n-a luptat ca să cotropească anumite teritorii care nu-i aparțin. Certain territories that does not belong to Romania. Okay. Noi am apărat întotdeauna teritoriile pe care le-am avut. The territory we owned. Okay, because they took. Well, okay, I don't know if that's true because they took over Ukraine and other areas, but let's just hear his opinions. So, did he?
Let's ask him more questions about the things he agrees with the Iron Guard, the Garda or Legionnaires. Despre legionari, cu ce alte idei ați mai fost de acord și v-a plăcut, ați simpatizat? De la ei, așa, în primul rând, să muncești, să fii cinstit și fii corect în viață. Să nu exploatezi munca altuia. Exploit the work done by other human being. Și să nu ne conducă alți străini. And not to be ruled by other foreigners. Yeah. Okay. What? And has he heard speeches of Horia Sima? Ați auzit prelegeri făcute de domnul Horia Sima? Nu mai reamintesc, că sunt mulți ani de atunci. Don't remember, many years have passed from that time. Pentru că după ce ne-au ocupat rușii, after Russia had occupied us, am distrus din bibliotecă tot ce era I destroyed in my library all materials cu legătură that were related to doctrina lui Cornel Codreanu, a legionarului, a lui Horia Sima. Horia Sima, that was about legionnaires. Am distrus pentru că se făcea control la bibliotecă și te băga în pușcărie. Were made massive controls of your library, and if you were identified saving this kind of materials, you could be jailed. Okay, so did he have books on Codreanu? Aveți cărți despre Codreanu sau ale lui Codreanu? Nu mai am nimic, că am distrus tot ce a fost. Tot ce a fost pe bibliotecă, scrieri, chestii astea, le-am distrus. All writings that I had, I destroyed them. Tata because my father nu s-a trecut a refuzat să treacă la colectiv. My father refused to enter in the collective. Și a fost arestat and was arrested for that. La canal fără să fie judecat. And was sent to the it's a construction, huge constructive canal. Okay. And was arrested. Tata a refuzat să treacă la colectiv, să muncească în colectiv. My father refused to work in the collectivization process. Pentru că țărenimea noastră a fost distrusă, jefuită în mai multe etape. În 1900, poți vorbesc? În 1948, cu naționalizarea și cu distribuirea and the process of confiscation of properties. That was the first phase. Așa. În această etapă din primăvara anului 1948. In this etap of in the spring of 1948. Când comuniștii făcuse naționalizarea moșiilor. When the communists has this process of nationalization of properties. A luat de la țăranii care erau mai înstăriți, mai gospodari, că tata avea un tractor. Took the properties because my father owned a tractor. Ei făcuse naționalizarea moșiilor. They took the properties of from the owners. Dar n-aveau utilaje cu care să muncească. But they could not work the land with the machines. O deschiaburit pe țăranii gospodari. Tata care avea un tractor, my father owned a tractor. Era luat forțat. It was primar în 1948 tractorul, avea un bulldog lanț. Un tractor de fabricație germană. Era ultima creație a industriei germane. It was the last production of the German industry. Okay. And I have a question too. So did he hear about just say I was walking, been here, I've heard about the Iași pogrom. Does he know anything about that? Domnul a umblat prin Iași și a auzit că în Iași a avut loc pogromul. Ați auzit despre el? Eu nu eram în Iași atunci. In that time, I was not in Iași. Nu eram în Iași. Eu eram în Barad. I was in Barad city. N-a fost niciun fel de program. Has not been... unde? Unde n-a fost?
În Barad, în orașul Barad. In the city of Barad, where I was, was not any pogrom there. Deci o persecuție a evreilor. Have not took place some persecution of Jewish people in that city. În Iași s-a trăit în relații foarte bune între evrei. Lived excellent among the in population with Jewish, in relation with Jewish. Între evrei, români, turci, greci care erau negustori. Jewish, Romanian who were commerciants at that time. Evreii din Barad n-au fost persecutați. Jewish from Barad have not been persecuted. Și mi-aduc aminte că scosese inițial câteva zile la muncă, la sosele. I remember that for few days they were took to work at the construction of highways. Okay. Jewish. De pogromul de la Iași nu știu absolut nimic. About the pogrom that took place in Iași, I do not know something. Pentru că noi eram în Iași și eram prea mic atunci când a fost programul ăsta. Dar atâta știu că nevastă mea my wife este nepoata lui Victor Ioan Popa. Și ăsta era frate cu socrul meu. S-a scris piesa de teatru Tanchi, Yanchi și Kadir. That have written this piece, this literary piece, Tanchi, Yanchi and Kadir. Da, în care arată armonia, cum s-au căsătorit, așa și cum s-au respectat și cum au colaborat. How they were married and how they collaborated, how they work and how they were enjoying. Despre ce e vorba asta? De piesa asta spuneți? Cine era? Despre ce piesă spuneți? Nu ne-am înțeles. Cine se căsătorea și trăia frumos și în armonie? În armonie? Adică oamenii trăiau, ei erau prieteni toți, orașul era mic și vreau să spun o sigur. Iașul era mic sau ce oraș? Baradul era un orașel mic, așa știi, se cunoșteau, erau prieteni, toți și mi-aduc aminte. He says about Barad, he was a small city, they know each other, it was small population there. Okay, so can you ask, were the, I'm thinking of how to ask this, so did the can we ask what the Legionnaire Iron Guard were saying bad things about the Jewish people, Romanian Jewish people? Cumva, garda de fier sau legionari spuneau lucruri urâte despre evrei? Despre evrei? Da. Dom'le, nu spuneau nimica. They were not saying something about Jewish people. Înființase să aibă magazinele lor, garda de fier înființase niște economate, nu știu cum le numeau ei, niște magazine pentru vânzare. Se vindeau la prețuri mult mai ieftine decât vindeau evreii. And these stores were selling products much more cheaper than in the stores that Jewish were trading, were owners. Okay. Asta vreau să spun. Și după ce în 53, când o parte din evrei au început să fie persecutați de către comuniști, have begun to be persecuted by communists. Așa, eu e strădat în Israel pe evrei. Și evreii sent Jewish people in Israel. din orașul Barad. Așa. The most richest Jewish from the Barad city were sent in Israel. Și evreii care erau buni prieteni cu socrii, că socrii erau în Barad. Așa. Le trimiteam medicamente și pachete. Mai rar. Mai rar, vorbiți mai rar. Da. Și când eu expatriat, adică când eu scos din țară și trimis în Israel, așa, evreii ajutau pe socrii mei cu medicamente, așa, cu pachete de cafea, chestii coffees, were sending them back. Adică, când au ajuns în Israel, nu au uitat prietenia. Means when they got reached to Israel, they have not forgot about the friendship they had here.
cu pachete de masline, chestii este cum aveau cu they zahăr. will sending black oils. Okay. This coffee, medicine. Așa. Și a doua oară țărănimea And second română phase was au when fost peasant jefuite people was prin colectivizare. theft through the process of collectivization. Prin colectivizarea forțată a țărănimii. Force collectivization. Când le-au luat totul și au trecut la colhoz, după modelul sovietic. They took everything from them and they forced them to work in colhoz. Okay. Și a treia jefuire a țărănimii The third part of the third phase. Acum, după ce așa comuniștii au fost înlăturați, when communists were taken off from the power, desființarea colhozurilor. was the new La desființarea this colhoz to be destroyed completely. Okay. I asked a question. So his family, so he had Jewish friends, and his family had Jewish friends. Yes, their parents-in-law had very good Jewish friends. And they were these friends were sending from Israel to his father and mother-in-law. Okay, so he had Jewish friends. Ați avut prieteni evrei? Poftim? Familia dumneavoastră sau dumneavoastră ați avut prieteni evrei? Da, în Bărlad eram, eram prieteni cu toții. Așa mă jucam cu băieții lor, ei cu băieții mei. With their children. Iar în sat la noi era un magazin evreiesc. Evreii la Vaslui aveau un magazin, o prăvălie în satul Idrici, unde stăteam noi la țară. In the village Idrici, where we were living in the country. Și eram prieteni. We were good friends there. Tata, când avea nevoie de bani împrumutate de la ei, to borrow some money, they would borrow to my father money. Nu erau niște evrei de păcătoși. They were not some kind of Jewish people, bad Jewish people. Okay. Mi-aduc aminte. Sinner Jewish people. So they're not sinners, or what? Not sinners, yes. Okay. Și am trăit în armonie. And we lived in harmony. Că la desființarea colhozurilor, when this colhoz was majoritatea țăranilor destroyed. Au ieșit mai săraci decât când intrase în colhoz. The majority of peasants ended up being much more poorer than in the phase when they enter in this colhoz. Okay. Și în această situație, săranii noștri, când s-au văzut liberi, dar fără bani, fără utilaje agricole, fără car cu boi, fără cărți cu cai, fără pluguri, au fost nevoiți să vândă bucățica de pământ la prețuri, to sell the piece of land at prices la prețuri derizorii, ca să poată pleca în străinătate, in order to live abroad, unde să găsească niște locuri de muncă ca să întreține familiile. In order to sustain their families. Pentru că guvernanții noștri nu au avut grijă, political class did not take care of. Guvernanții noștri nu au avut grijă ca să le pună la dispoziție așa, utilaje agricole, căruțe, pluguri, tractoare sau împrumuturi cu dobânzi mici ca să poată să muncească bucățica de pământ pe care o aveau. Work on this piece of land, they owned it. Și atunci au plecat în străinătate ca să muncească. Și ăștia care au căutat comuniștii așa să profite de pe munca lor, le-au luat pământurile la prețuri derizorii. Și s-au creat mari latifundiari și țăranii noștri au sărăcit. Communists bought from these peasants at a very low prices the pieces of land and formed latifundiar. Okay. In this way, our peasants ended up to be very, very poor. Okay. And I have a question. So during the war, did the Romanian and Hungarian soldiers get along, or were there fights?
between them? When they're unified. When they were allies and friends, were they really friends? Because I heard there was times where they didn't like each other, even though they were allies. Atunci, în timpul celui de-al doilea război mondial, atunci când românii erau aliați cu ungurii și cu ungurii, se înțelegeau soldații români cu cei ungari bine, pentru că Domnul a auzit că a existat și neînțelegeri între soldați. Nu, românii... Soldații. Noi n-am fost aliați cu ungurii. We have not been allied with Hungarians. Noi n-am avut nicio prietenie cu ungurii. We have not had any friendship with Hungarians. Asta nemții au atras poate în luptă. Germans attract Hungarians in the fight. Noi n-am avut relație cu armata ungară, We have not had any kind of relations with the Hungarian army. Din contra, ungurii când au ocupat Ardealul, partea din Ardeal, Transylvania. Ungurii când au ocupat partea de Ardeal, care le-au fost dat-o nemții prin tratatul Ribbentrop-Molotov, offered us by the treaty Ribbentrop-Molotov. Yeah. S-au purtat urât cu românii noștri. Hungarians behaved very rude with our Romanians. In Transylvania? În Transilvania s-au purtat urât? Putem? Unde s-au purtat urât? În Transylvania. Yes, in Transylvania. În Transylvania au persecutat pe anumite familii care erau naționaliste. Persecuted certain families that were nationalists. Pentru că Transylvania niciodată n-a fost a Ungariei. Because Transylvania had never belonged to Hungary. Ocupat Austria. Transylvania was occupied by Austro-Hungarian Empire. So was Transylvania always Romanian? Is he? Because so Transylvania is Romanian and always was Romanian. It was never Hungarian. Adică Transilvania a fost și este a României, niciodată n-a fost a Ungariei? Niciodată, pentru că ungurii au venit mult mai târziu. Because Hungarians came here much more later. Așa. And when they came, vreau să spun, au considerat că au intrat și în Transylvania. They entered after Romanians in the Transylvania Românii n-au făcut altceva decât să stăpânească teritoriul dintre Tisa și Nistru. Așa, pentru că Romanian has ruled or owned this territory between Nisa and acum sunt niște documente secrete. Now are some secret documents care vorbesc despre moșii noștri daci. Și acum vă rog să fiți foarte atenți. Please be very attentive. Pentru că sunt lucruri care nici eu nu le-am studiat la timpul lor și acum poporul român a început să se deștepte. But now is the time when Romanian people have started to wake up. Că cel mai mare istoric al antichității, I know that the hugest historian of the antique epoch, Herodot, așa spunea despre daci și despre sisi, dacii sisi, așa, dacă aceste triburi ar fi unite, așa ar fi cea mai puternică țară militară și politică din lume. They would have been the most powerful and strongest country in the whole world. Din ziarele pe care le-am citit, am văzut acum că s-au făcut niște descoperiri, că discoveries have been made. Dacii noștri ar fi ocupat pe romani de vreo 3 ori înaintea primului război. Romans from the Roman Empire would have been occupied for three times. Și dacii noștri au latinizat pe romani. And our Dacs actually latinized the Roman Empire or a part of Roman Empire. Ei au ajuns, dacii noștri, și în Norvegia, și în Suedia, și în Anglia, iar în Franța au înființat regatul Normandiei. They established the Kingdom of Normandia. Și regele acesta care a înființat regatul Normandiei are o statuie mare, o dac, așa. Și dacii aveau simbol steagul de luptă
capul de lup. Yes. He says about the coat of arms of ducks. Okay. Is a head of wolf. Okay. Și acum spune că sunt multe documente secrete Now it relates that are many secret documents that were kept secretly în canalele de sub columna lui Traian din Roma. They were saved under the column of Trajan that is in Rome. The access were not completely were not possible to get in. Under the statue. Și mai sunt multe documente tot așa cu dații păstrate de Vatican. Documents about that are saved in the Vatican. These documents are secret. Okay. Can he explain his meeting with Antonescu when he met him? Puteți să spuneți, să ne povestiți, să ne spuneți câteva cuvinte despre întâlnirea dumneavoastră cu Antonescu? Așa, mareșalul Antonescu așa a venit cu un avion militar, o aterizat, așa, și noi, că o aterizat noaptea, s-a luminat, a făcut de o parte și de alta niște clei așa de paie, și am dat foc, și avionul când a venit, au putut să aterizeze aici. The plane landed between the two sides that were in fire. Și mareșalul coborât din avion, așa noi cum stăteam în garda de onoare, au dat mâna cu noi, s-a trecut mai departe. Era simțai o inimă de român. You could felt in his hand a heart of a true Romanian citizen. Și s-a făcut o mare greșeală. It was made a huge mistake. De această greșeală este vinovat Rezli Mihai. But for this error is guilt the King Mihai. Așa, pentru că în momentul în care l-a arestat pe mareșalul Antonescu, el trebuie să nu-l predei trădătorilor de țară. Offer him to the traitors of our country. L-a lăsat trădători, știți ce era? Era Bodnăreaș, care era un locotenent de la un regiment de pe Bucovina și care într-o noapte a trecut ministrul cu frat casa de bani a regimentului, s-a trecut la ruși și a devenit comunist. Și rușii și-a venit cu armata rusească în țară când ne-a ocupat. De altfel și Roman, tatăl lui Petric Roman, este Petric Roman, care a fost prim-ministru. El nu-i român, el este evreu. Este un evreu de prin... Cine? Petric Roman. Petric Roman, he's care a fost ministru, care a fost alături cu Iliescu. He was beside the president Iliescu. Revoluție, el a ocupat funcția de președinte Iliescu și prim-ministru Petric Roman. President and Prime Minister Petric Roman. Tatăl îl chema altfel, nu știu cum era, din Ardeal, un om ardelenesc. Și a avut misiunea să distrugă armata română. From Transylvania. His mission was to destroy the Romanian army. Who was the Jewish Romanian? This one, I related. Okay, say it again. Cum se numea cel despre care ați spus că a trecut în Bucovina? Cum se numea evreul ăsta care a fost prim-ministru și îl cunoștea pe Iliescu? Avea un nume greoi de rest, Walter, nu știu mai, dar s-a botezat în Walter Roman. He was called previously Walter, but after that he was recalled Roman. A fost după aia în guvern, Walter Roman, Bodnăreaș, după aia a fost Lupeasca aia, cum o mai chema, evreica aia, Chișinevski, erau toți care i-au venit cu armata rusă. These all have come with the Russian army in our country. Că armata sovietică când a venit și cu guvernul gata format cu Petru Cruza. When Russian army have come here, they have brought all these traitors
among whom was the Petru Groza, who formed after that the government. And Petru Groza was Jewish? Petru Groza a fost evreu? Nu. No, A fost un român, dar a fost un trădător. But he was a trader. Pentru că era un moșier din Ardeal. Landowner from the Transylvania. Și cam era în stare de faliment. He was almost in that state of bankruptcy. De armata rusească și cu bani și l-a pus prim-ministru. But with having money, he was assigned as a prime minister. Ce știu, sigur, este că atunci, după Revoluție, în 89, așa, când s-a hotărât la Malta, așa schimbarea, la Malta a fost când s-a hotărât schimbarea lui Ceaușescu, așa, desființarea Imperiului Rus, Gorbaciov, la Malta aici. It was a convention of Malta when the regime of Ceaușescu was decided to be că la Malta s-a întâlnit atunci. At Malta have met. Era președintele Americii, ăla care a fost artist. He was the one that was artist. Președinte, s-a întâlnit Gorbaciov, care era a Rusiei. With Gorbaciov, president. Așa, și ăștia doi au hotărât așa schimbarea lui Ceaușescu și arestarea lui. To arrest and to take off the Ceaușescu from the power. Și știu că s-a hotărât. And I have a question about the. Okay. What was his? So when Romania changed sides and started fighting against the Germans, what did his reaction? Atunci când România a întors armele, care a fost reacția dumneavoastră? Păi când am întors armele pentru faptul că ne săturasem de război, așa, și am sperat că americanii nu ne vor uita. Și am sperat în dreptatea care va face, era atunci Roosevelt. Așa, am pus mari în speranță în America, că vor fi drept. Așa. Și aici, la Ialta, a fost atunci conferința aia. This conference was held in Yalta. Okay, yeah. Așa. Și am fost bucuroși, așa, că se termine războiul. Așa. Dar nu ne-am stricat cu nemții. But we have not fought like with Germans. Armata noastră, adică we have not quarreled with Germans like. Nu n-am tras un gloante într-un neamț. I have not shot at least one German. Not one German I have not shot. Okay. Tot așa ca prieteni. Chiar că ne-am întâlnit, nimic. Reacția n-a fost de acord. Majoritatea n-a fost de acord pentru acest armistițiu care s-a încheiat. Așa, pentru că s-a pus mari speranțe și pregătire. Vă rog să rețineți lucrul ăsta, ce știu sigur. Vă rog să aici, între Galați și Nămăloasa Focșani, era o linie de fortificații foarte puternice și foarte bine organizate. Bine că își luase măsuri ca eventual dacă armata rusă vine încoace să fie oprită aici, că era o distanță foarte mică, iar tancurile germane erau ascunse la poalele pădurii. Așa. Și armata rusă a fi fost oprită aici, în fața acestor cazemate ultramoderne. Și la un moment dat, tancurile germane
ar fi venit pe la spate și luau prizonieri întreaga armată rusă care s-a oprit în fața cazematelor. Okay, I have a question about his. What type of food did he eat when he was in the front? Când erați pe front, ce mâncați? De mâncat pe front, n-am dus lipsă de mâncare niciodată. Mâncam costițe de fasole, mâncam normal, mâncam șug, slăină de asta ardelenească, o slăină groasă, afumată, cu ciorit și cu ceapă. Aveam mâncare suficientă și pâine. Pâinea când se mai învechea, o dădeam la civili, când aveau ei ce mânca. We had too much bread, de mâncare n-am dus lipsă niciodată, nici noi, nici armata germană. Și armata germană, vreau să spun, a fost așa de cinstită cu noi. And German army was so honest with us. Așa, încât tot ce a luat de la noi a plătit în aur. Vă rog să rețineți. Paid for this in gold. Ca și este o poveste care o știu și eu foarte sigur. Here's a story that I know. Așa, o plătit în aur, o plătit aproape un vagon de aur. They paid us at least one wagon of train in gold. Și vagonul ăsta a noștri au fost foarte precauți și acest vagon de aur nu l-au băgat în subsolurile băncii naționale, ci l-au dus așa. L-au dus într-o peșteră în munți. But they take this in a grot of mountain grot. Și aici la aceasta asta e sora mea. This is my sister. Are și ea aproape 90 de ani. She has almost 90. Sora mea. My sister. Are și ea 90 de ani. Și aici în munți. And here in the mountains. Vă rog, pentru secret. A fost încredințată operațiunea de introducere în peștere numai a 2 oameni și 22 de prizonieri, soldați sovietici. Așa pe care i-au luat, vă rog să rețineți, așa, au băgat vagonul ăsta de aur aici în peștere. These 22 Russian prisoners had this train inside of the grot, pulled it in. În mare secret. It's și după ce au astupat la loc, covered it, the entrance in the grot. De 22 de soldați sovietici prizonieri au fost împușcați. Așa, ca să nu se divulge nimic. In order not to know something about this operation. Și de astea doi, așa, ulterior, la 8-9 ani de zile, unul o trădat. One betrayed. Unul o trădat din astea doi care au asistat la această operațiune de ascundere a aurului. Și rușii, adică au venit și au luat de aurul ăsta. S-a spus așa că e captură de război. Și ne-a lăsat și nouă 2 milioane. And the Russians have took all this gold that was in that train wagon and left us 2 million. Primare, unul dintre ei doi o trădat. Și au spus că aurul care l-am primit la nemți este ascuns undeva. Deci s-a descoperit. Iar rușii, despre că au luat 8 toni, Russian took 8 tons of și 2 toni ne-au lăsat noi. 2 tons were left to us. Au zis că e captură de război. They said that is a war trophy. Okay, I have a question. So did he ever eat meaty tea on the front? Ați mâncat mici pe front? Mici ați mâncat pe front? Cârnați? Mici, da. Am mâncat, am avut de toate. I had everything on there. Everything like food. De toate am avut, eu n-am dus lipsă. Dar vreau să spun că după ce s-a încheiat armistițiul ăsta la Ialta, după ce așa, s-a dat libertate și partidelor istorice ca să formeze guvernul, să facă parte din conducerea țării. To form the government, to establish a ruling party, a ruling side of the country.
și reprezentantul partidului țărănesc, care era Coposu, care este considerat cel mai mare politician român, așa, a fost să nu admitem Partidul Comunist. Was sustaining this idea not to admit the Communist Party, not to admit. Okay. Și ei n-au fost de acord. Și atunci Coposu a spus, păi dacă nu sunteți de acord cu Partidul Comunist, atunci lăsăm să fie și Partidul Legionarilor. And they said, if you are not agree if you agree with communists, let and legionnaires to come to form the government. Okay. A propus să fie și Partidul Legionarilor. Did he eat mamaligă at the front? Ați mâncat mămăligă pe front? N-am mâncat mămăligă, numai pâine. But he ate bread. Okay, so he had mitite though at the front. Mici, ați mâncat pe front? Am mâncat, cârnați. And then what type of music did he listen to when he was during the war? Când erați în timpul războiului, ce fel de muzică ascultați? În timpul războiului, ce fel de muzică ascultați? Muzică patriotică, cum era acolo. Era muzică patriotică. Okay, can he name a few songs that he liked, they listened to? Puteți numi câteva cântece care le-ați ascultat atunci, denumirile lor. Trăiască regele, ascultam adesea, după aia era... Long Live the King. Okay. Ăla un cântec, pe o valea adâncă, oștile dormeau cu Mihai Viteazu, era un cântec. Okay. Așa, tot era... Și ne-am strânge la oaltă toți românii din toate părțile. Tell me, what's the name of the song? Cum se numea cântecul? Păi asta, era cântecul ăsta foarte, foarte interesant. Și ne vom strânge la oaltă toți românii de altă dată. Și ne strânge la oaltă toți românii de altă dată. Uite, nu-mi vine mie acum. Asta era la modă pe timpul ăla. It was very fancy at that time. Ca și o horă, ora unirii, cântam noi. We were